Poți obține un aspect cinematic în DaVinci Resolve folosind doar 3 noduri? Mulți cred că ai nevoie de zeci de noduri și procese complicate ca să ajungi la acel aspect de film. Dar realitatea este mult mai simplă. Cu doar 3 noduri, dacă știi exact ce faci, poți obține un rezultat surprinzător de bun. Așa că în acest video îți arăt pas cu pas cum construiesc un aspect cinematic folosind versiunea gratuită din DaVinci Resolve. Primul lucru pe care îl fac este să setez corect proiectul. Intru în setările proiectului, merg la Color Management și mă asigur că lucrez în DaVinci iRGB, îmi oferă controlul complet asupra imaginii și îmi permite să ajustez culorile fără transformări automate care pot limita rezultatul. Pentru Timeline Color Space, aleg DaVinci Y Gamut Intermediate, deoarece păstrează mai multe informații din imagine, mai ales în zonele luminoase și în culori. Asta mă oferă mai multă flexibilitate atunci când ajustez contrastul și culorile. Iar pentru Output Color Space, aleg Rec 709 Gamma 2.4, acesta fiind standardul cel mai folosit pentru conținutul video și mi oferă un punct de plecare corect. După asta, merg în pagina Color și construiesc o structură simplă formată din doar 3 noduri. Primul nod este pentru transformarea de bază și echilibrarea imaginii. Al doilea nod este pentru ajustările de culoare și contrast, iar al treilea nod este pentru construirea aspectului final. Înainte să încep, țin această fereastră cu graficul deschisă tot timpul, care mi-arată exact ce se întâmplă cu imaginea. Acum merg în primul nod. Aici construiesc baza imaginii și încep prin a ajusta contrastul. Ridic zonele luminoase până când semnalul ajunge aproape de partea de sus a graficului, dar fără să o atingă. Apoi cobor zonele întunecate, aproape de 0, tot așa, fără să ating partea de jos. După asta, ajustez tonurile din zona de mijloc folosind o curbă în formă de S. Este una dintre cele mai folosite tehnici pentru a obține un contrast mai cinematic. Nu există o valoare exactă aici, ajustez în funcție de imagine până când totul începe să arate natural și echilibrat. Cred că este de ajuns. Următorul pas este saturația. Nu exagerez. De cele mai multe ori, o valoare în jur de 60-70% este suficientă. Apoi adaug puțină culoare. Aceasta intensifică mai ales culorile mai slabe din imagine, astfel încât cadrul devine mai viu, fără să pară exagerat sau artificial. Mă uit din nou pe grafic și observ că semnalul ajunge prea sus, așa că reduc ușor expunerea, folosind controlul Offset. Iar dacă nu-mi place cum arată rezultatul, pot apăsa pe acest buton pentru a reseta ajustarea și pot încerca din nou până găsesc varianta care arată cel mai bine. În același timp, am mare grijă la tonurile pielii, pentru că acestea sunt cea mai importantă parte a imaginii. Dacă pielea nu arată corect în această etapă, va fi foarte greu să repar asta mai târziu. Adaug și puțin contrast pentru a oferi imaginii mai multă profunzime și separare între zonele luminoase și cele întunecate. Dacă este nevoie, mai ajustez ușor umbrele până când totul arată natural. Acum trec la nodul 2, unde începe partea creativă. Folosesc curba Hue vs Hue pentru a ajusta paleta de culori. Nu fac schimbări agresive, ci foarte subtile. De exemplu, mut galbenul ușor spre portocaliu pentru a obține tonuri mai calde și mai plăcute. Apoi mut verdele puțin spre galben pentru ca imaginea să aibă culori mai armonioase. Ideea este simplă, reduc diferențele prea mari dintre culori și creez o imagine mai coerentă. Mut și albastru ușor spre turcoaz, asta începe să creeze contrastul clasic dintre culorile reci și cele calde. Fac toate aceste ajustări cu grijă. Dacă exagerez, imaginea începe foarte repede să pară artificială. Cadrele cinematice nu folosesc foarte multe culori puternice în același timp. Totul este mai controlat și mai bine echilibrat. După asta, mă ocup de tonurile pielii. Tot în nodul 2, merg la Hue vs Saturation, unde folosesc pipeta pentru a selecta nuanțele pielii și cresc ușor saturația, doar că să aduc mai multă viață. Verific din nou graficul și mă asigur că tonurile pielii sunt aliniate pe linia dedicată acestora. Dacă aici totul arată corect, înseamnă că imaginea este pe drumul cel bun.
Acum intru în nodul 3, unde construiesc aspectul final. Merg în Color Bars, iar în zona de lift adaug foarte subtil puțin albastru. Apoi fac același lucru și în Gamma pentru a răci ușor umbrele și tonurile din zona de mijloc. După aceea, în Game fac opusul. Reduc puțin albastru și adaug o ușoară tente de verde pentru a obține acel contrast cinematic clasic dintre umbrele reci și zonele luminoase mai calde. Imaginea arată deja foarte bine, dar mai am un pas important. Vreau un negru mai profund. În Log Wheels, cobor ușor zonele întunecate, apoi ajustez puțin culoarea lor spre o zonă mai caldă, ca să evit umbrele murdare sau verzui. Nu încerc să fac imaginea perfectă din punct de vedere matematic. O imagine bine colorizată trebuie să fie plăcută vizual și să pară naturală. La final, întăresc puțin aspectul imaginii. Merg în Color Wheels și mut Gain ușor spre cald, iar Lift puțin spre rece, pentru a ajusta contrastul final și pentru a accentua separarea dintre zonele luminoase și cele întunecate. Dacă totul arată bine aici, înseamnă că imaginea este gata. Și aici apare partea interesantă. Am obținut un aspect cinematic folosind doar 3 noduri.